Am vorbit astăzi de foarte multe ori și am luat măsurători de lactat. Acest aparat, Lactat Plus, de la Nova Biomedical. Ce face acest aparat și de ce luăm aceste măsurători? Păi o să plecăm de la faptul că atunci când facem mișcare și facem cum am făcut astăzi, alergare, cu cât crești viteza și cu cât mergi mai tare, cu atât corpul trebuie să înceapă să dea energie mușchilor ca să susțină viteza pe care tu o dorești să o alergi. În momentul în care mușchii trebuie să consume din glicogen, da, carbohidratul stocat, în așa fel încât mușchii să primească energie și să poată să susțină mișcarea. Bun, carbohidratul, glicogenul, când se arde la nivelul mitocondrilor, ce se întâmplă acolo? Se produce foarte mult rezid, care rezidul ăsta este format din ion de hidrogen și din lactat. Acum, care este șmecheria? De cele mai multe ori când te înțeapă în mușchi, în picioare, în plămâni, te înțeapă ionii de hidrogen. Acești ioni de hidrogen se acumulează ca și lactatul și aici vorbim în momentul când mișcarea ta este în efortul pe care îl faci la un nivel la care tu poți să cureți lactatul în timp ce te miști, înseamnă că te situezi sub sau chiar la pragul lactat. În momentul în care tu nu poți să mai cureți pentru că se acumulează din ce în ce mai mult lactat și ion de hidrogen și corpul nu mai are eficiența să scoată din celulă lactatul acumulat, vorbim de o acumulare, adică te duci din ce în ce mai mult peste pragul lactat în anaerob. Și cu cât menții viteza, cu cât viteza e mai tare, cu atât acumularea este mai mare și cu atât începe să te înțepe din ce în ce mai mult în picioare, în plămâni, în mușchi. Și asta e o metodă naturală a corpului de a te face să încetinești. Să încetinești în așa fel încât corpul să scoată această acumulare de lactat. Lactatul, încă o dată, este o acumulare, dacă vrei, un produs secundar al arderii carbohidraților la nivel celular în corp. Aici e marea șmecherie. Un atlet foarte eficient, pe distanță lungă, ce încercăm noi să facem, pragul lactat trebuie să fie cât mai sus. Cât mai sus, acest prag lactat foarte apropiat de VO2 max. VO2 max, un alt termen pe care folosim, cât de mult poate să tragă plămânul tău maximal, în efort maximal. Da? Câți litri poți să tragi atunci când alergi, de exemplu, sau când mergi cu bicicleta. Acest prag lactat se măsoară în milimoli, da? În milimoli per litru. Și dacă mă uit la piciorul stâng, dacă mă uit la piciorul drept, în cazul de față, acești mușchi produc lactatul în corp pe alergare. Dar lactatul nu stă fix doar în mușchi, lactatul se plimbă tot corpul. Se plimbă în mâini, în picioare, în urechi, în cap, în plămâni, peste tot. De asta toate organele sunt supuse la acel stres și atunci când alergi, înnebunești, te înțeapă și doare, da? Cu cât stai mai mult în lactat, te doare, e greu. Asta nu înseamnă că trebuie să-ți faci și să-ți pui ambiția cât de mult poți să stai acolo. Trebuie să fii foarte deștept și să aplici stimulul. Exact cum am discutat astăzi, la zona în care trebuie, pentru foarte mulți atleți, pragul lactat este calculat între 4 și 5 milimoli. În momentul când ești sportiv pro, când ai o bază extraordinară, când ai făcut foarte mult volum, când ai ani de zile de antrenamente și când ai o constanță de câteva luni de zile, dacă mai faci și altitudine, pragul lactat îți coboară foarte jos, coboară la 3 milimol, 2,7 dacă faci altitudine, 2,5 chiar dacă faci altitudine. Dar pentru cei mai mulți, referința între 4 și 5 este una extraordinară. De asta și eu am folosit referința între 4 și 5 acum, întrucât am avut o felul de sincope în antrenament și atunci când intru între 4 și 5 știu că sunt în prag anaerob, ce trece peste, deja încep să mă duc din ce în ce mai mult în lactat, durerea devine din ce în ce mai mare și este foarte insuportabil. Ați văzut, pierzi mișcarea, nu te mai coordonezi, respirația este sagadată, te dor mușchii, te dezintegrezi și nu vrei să stai foarte mult acolo, mai ales pentru o distanță lungă. Bun, asta este cu lactatul, asta am măsurat cu acest aparat și cu timpul ajungi să estimezi și să vezi foarte exact zona unde te afli și să zici, bă, acum cred că sunt la 4, la 5, la 7, la 2 și așa mai departe. Ce am făcut astăzi pentru acest antrenament, ca să începem, pe partea de nutriție. Da? Nutriția a început de fapt de ieri, de fapt de zilele trecute. Am avut vreo 2-3 zile în care am fost low carb. Ce înseamnă low carb? Am mâncat sub 100 de grame pe zi,
50-80 de grame de carbohidrați. Iar ieri am mâncat, ieri seară la cină, am mâncat ceva mai mult, vreo 140 de grame. Aseară am mâncat un pește la ora 7 și cartofi dulce la cuptor, 500 de grame de cartofi dulci au 20 de grame de carbohidrați, adică 100 de grame de carbohidrați de înaltă calitate. După aceea o felie de pepene rece extraordinar a fost. Asta a fost masa de aseară și astăzi de dimineață am mâncat exact vreo 100 de grame de fulgi de ovăz, doar cu apă, atâta tot. Da? Deci în funcție de cum sunt, 60, 65, 68 de grame de carbohidrați cu absorție foarte lentă. În acest context am făcut antrenamentul pe care l-am văzut împreună și ce am obținut aici, am făcut toleranță la lactat pentru că am stat foarte mult, am stat 4 ori 2, 8 km, 4 ori 800, 3,2 km, deci 11,2 km cu 5 ori 200, 12,2 km prag lactat. Am creat toleranță pe un fond de glicogen scăzut. Ce înseamnă asta? Înseamnă că nu am avut zahăr mult în sânge, înseamnă că deja după primele 5 ori 200 am consumat o grămadă de glicogen, după primii, aș zice, 2-3 serii de 2 km am consumat și mai mult glicogen și după aceea a început distracția, pentru că a început să fie din ce în ce mai greu. Am ars după vreo oră, la ritmul respectiv lejer, 1500 de calorii la cele 93 de kg pe care le aveam azi dimineață și nu am băut carbohidrați, o singură gură la jumătate, doar cu apă. Din nou, ce subliniez și ce înseamnă asta este că simulând de foarte multe ori senzația pe care o ai după 3 ore de efort, de exemplu, când deja ești golit de glicogen și când deja îți este greu. Dacă eu aș fi mâncat de dimineață, nu știu, plăcintă, ciocolată, miere, 2 sticle de cola și așa mai departe, aș fi venit încărcat cu foarte mult zahăr. Dacă în timpul antrenamentului aș mai fi băut încă cola, geluri și așa mai departe, aș fi avut mai mult zahăr disponibil în sângele circulant și antrenamentul ar fi fost mai ușor. Dar, din punct de vedere al stimulului aplicat, se vorbește foarte mult despre o reacție la nivel de celulă, la mitocondrii, AMPK, pentru cei care vor să caute acest marker metabolic care produce o adaptare sporită a celulei din punct de vedere al economiei, deci eficiență a celulei. Boostul de AMPK se face doar pe fond de glicogen scăzut. Dacă ai glicogen scăzut și faci toleranță la lactat, obții exact ce trebuie. Așa că, să mă întorc pe românește, dacă vrei să ai rezultate extraordinare, nu-ți mai pune ambiția să faci timpi cum fac nu știu ce băieți care alergă cu 3.30 sau cu 3.20 și fac bucăți. Dacă tu poți la 4 pe 1000, 4 pe 1000, foarte bine, dar fă-le pe un fond scăzut, cu cât mai puțină nutriție în corp, cu atât mai eficient devii ca mașinărie. 93 de kilograme, reușesc să fac chestia asta și de asta, cum am spus, sunt foarte mulți băieți care fac aceste alergări lungi, duminica de o oră jumate, 2 ore și alergă cu 4 pe 1000, dar eu am făcut intervale. În schimb, viteza când vine momentul cursei, eu alerg aproape, dacă e temperatură bună, cu aceeași viteză și alergă cu aceeași viteză. Deci vorbim de economie. Ieri veneam după 3 zile de low carb, iar ieri am făcut 21 de ore de fasting. Deci am mâncat marți seara la ora 7:30, 8 și după aceea ieri prima masă a fost abia la ora 4:30 la 5 după amiaza. La 5 după amiaza, prima masă, niște varză călită cu puține semințe de cânepă și cu 2 roșii, iar după aceea, la vreo 2 ore și ceva, pe la 7:30, am mâncat pește și cartofi dulci. Deci, practic, toată mâncarea mea de ieri a fost comprimată în 3 ore și după aceea n-am mai mâncat nimic. Asta, din nou, a creat un stimul extraordinar de mare, metabolic vorbind, pentru că ieri dimineața la ora 7 am făcut not 40 de minute, după aceea am făcut o oră alergare dealuri și încă o oră și 20 de minute bicicletă rulaj ușor. Deci, practic, ce am făcut? Cu postul pe care am făcut 21 de ore, low carb, n-am mâncat nimic, nici mesele, după aceea foarte puțin, antrenamentele la intensitate redusă, am golit tot corpul de glicogen în ultimele 2-3 zile, tot corpul. I-am dat aseară 140 de grame, azi dimineață 60 de grame, deci în total 200 de grame, dar peste noapte se consumă. Deci am intrat în acest antrenament de alergare secat de glicogen. Și atunci garantez că stimulul, faci un astfel de antrenament,
îl faci la 4 minute pe kilometru, 15 la oră, dar rezultatul este mult mai benefic și mult mai, cum să spun eu, semnificativ, comparativ cu situația în care ai fi mâncat de 2 zile în continuu paste, pizza, spaghete, cola, ciocolată, Snickers, Mars și toate cele și de dimineață ai fi băgat iar o grămadă de geluri. Adică dacă ești mașinărie de ars zahăr, corpul tău începe să devină mai leneș din punct de vedere ca la mașină, al economiei. Cu cât începi să dai mai puțin, cu atât el devine mai economic și devine mai eficient. Evident că nu poți să duci în viteză dacă îi dai zahăr, cola și toate astea, dacă îi le scoți după câteva antrenamente, 2-3 săptămâni plus stimul, el începe să devină mai economic, mai eficient. Și asta e toată șmecheria. Și, apropo, aici apare și efectul de slăbit. Pentru că gândește-te acum cât a trebuit el. Mi-a fost greu și nu e o viteză mare, știi? Dar căldura, faptul că am fost low carb, înțelegi? Corpul a intrat în resurse proprii ca să poată să susțină efortul, știi? Și acum, ce facem după? Proteinele, neapărat când facem fasting, trebuie să luăm. Ce recomand să faci, și mai ales dacă faci fasting și dacă faci și sport, recomand să iei niște aminoacizi de calitate. Poți să iei reprize de câte 5 grame, 3-4 reprize pe zi. Dacă vrei să înlocuiești o masă, poți să ieși chiar către 15 grame, 10-15 grame de aminoacizi de calitate. Și mai ales să îi compactezi sau să îi grupezi după sesiuni. Da? Ai făcut o oră de alergare de sală, corpul are nevoie în primele 40 de minute să îi dai acești aminoacizi ca să se refacă. Vorbind de această fereastră anabolică din culturism, e cunoscută, în primele 40 de minute mușchi ca un burete. Și ce recomandăm aici și ce folosesc de ani de zile, cei 5 samurai, care cei 5 samurai întotdeauna mi-a plăcut, sunt așa, începe glutamina, alfa-lipoicul, acidul alfa-lipoic e foarte important pentru că atât în celulă cât și în membrana celulei, vitamina C, vitamina E și Q10. Și vom vorbi despre toate acestea în următorul vlog în care vom discuta despre ce este fiecare, ce face și cum ajută, cum și când să le folosim. Da? Acum, la antrenamentul de astăzi, ce aș recomanda? În primele 40 de minute 60 de la antrenament, ceea ce o să și fac acum, am deja la mașină, o să merg, o să iau o proteină de calitate, un shake așa frumos, 50 de grame și hidratare. Există foarte multe ori și eu am problema asta, când din cauza faptului că ești deshidratat, ai tentația sau ești tentat să mănânci foarte mult. Dar, ai să observi, eu folosesc de la țară, zeamă de varză de la Butoi, extraordinară. Băgată la rece, vă recomand pe căldurile astea, la frigider, pun un pahar de apă, cu un pahar de apă, de zeamă de varză și cu un pahar cu apă, beau așa, băi, mă liniștesc, băi, nu mai îmi tai toată mâncarea. Probiotic și prebiotic natural, adică zeama de varză cea mai tare. Da, o proteină de calitate, aminoacizi de calitate, 5-10 grame, zeamă de varză ca să hidratez și o oră, două nu mă ating de mâncare. Beau apă și o să văd că, de fapt, eu, dacă pun carbohidrați, pentru că am făcut prag lactat, am consumat carbohidrați. Nu mă duc să mă îndop acum că e de vreme, cu 30.000 de sălăți, de fripturi, e prea devreme, eu trebuie să pun carbohidrat. Pun un carbohidrat de calitate, că mănânc o banană, că mănânc fructe de pădure, afine, sunt o grămadă de mure, coacăze, zmeură, mâncați din astea acum. Fă-ți un shake frumos de banane cu afine, cu coacăze de la congelator, poți să pui puțin unde arahide, o proteină, bei asta, te hidratezi. 2-3 ore, nu te mai atingi de mâncare, bei doar apă, te hidratezi și dacă îți mai este foame, mai mănânci o banană, 2. În așa fel încât faci un calcul. Bă, am muncit o oră jumate a fost antrenamentul, vreo oră a fost ritm gaz. Am consumat cel mai probabil în ora aia vreo 400 de grame de carbohidrați, 350 cu siguranță i-am consumat în tot antrenamentul și trebuie să-i pun înapoi, da? Îi pun înapoi în următoarele ore, exact cum am discutat și asta este tot. De seară, la ora 7, la cină, mâncăm o proteină de calitate, că mâncăm un pește, că mănânci o friptură de vită sau dacă nu vrei să mănânci carne, poți să-ți faci niște ouă fierte și cu niște fibre, o salată și după aceea s-a terminat pentru astăzi, ai închis fereastra, nu uita că ai 24 de ore până la sinteza proteinilor de la antrenament. Deci mâine la ora asta în continuare corpul suferă și se reface după antrenamentul pe care l-am făcut acum, așa că mâine în continuare proteină de calitate, începe să scazi din carbohidrați, nu mai băga mâinea ta carbohidrați că s-a dus fereastra, ai consumat, ai închis, ai reumplut resurse de carbohidrați, la revedere! Dacă tu dai mâine surplus, se depune. Și treci către fibre, către legume, către grăsimi de calitate și te pregătești pentru următorul antrenament, cel mai probabil sâmbătă va fi următorul stimul la 2 zile de astăzi joi. Asta a fost pentru astăzi, te aștept cu mare drag la următorul antrenament să vedem cum ne antrenăm pentru înot și pentru bicicletă.